După cum v-am obișnuit, antrenamentele noastre continuă, ba chiar o dată pe săptămână o să facem o conferință live pe Skype și o să reușim să vedem copiii și să facem câteva exerciții fizice împreună. Haideți să-i dăm drumul la încălzire. Încălzirea de astăzi este una bazată pe mobilitate și stretching. Astfel sunt construite și exercițiile. Ridicăm brațul, întindem, tragem de cap pe lateral. Întindem foarte bine brațul și tragem de cap pe lateral. Întindem și tragem. Schimbăm, ridicăm și tragem. Ridicăm brațul drept și tragem de cap pe lateral. Și sus, ridicăm și tragem pe lateral. O să lucrez în oglindă ca să vedeți cum se fac exercițiile. Brațele se întind în față, tragem coatele pe lângă corp, strângem pumnii. Întindem, tragem coatele pe lângă corp, strângem pumnii. Întindem, tragem. Am întins, am tras. După care ridicăm brațele, întindem, tragem de coate înapoi. Întindem, tragem de coate înapoi. Brațele sus, palmele deschise. În momentul tracțiunii, strângem pumnii. Cu palmele în shoulder, cu spatele cât mai drept, aplecăm, revenim. Aplecăm, revenim. Okay. Depărtăm picioarele, brațele întinse, îndoim trunchiul pe lateral și încercăm să atingem cu brațul alba piciorului sau vârful piciorului. Îndoim, revenim. Brațele rămân la nivelul umerilor și încercăm ușor, ușor să depărtăm brațul de talpă sau de vârf. Undeva să avem o poziție paralelă cu piciorul. Și am revenit. Îndoim și ne revenim. Ok. Rămânem cu picioarele depărtate. Îndoim ușor genunchii, aplecăm și ridicăm brațele sus, arcuit. Îndoim, brațele sus și întindem foarte bine. Îndoim și revenim. Rămânem cu picioarele întinse și facem același exercițiu. Întindem și sus, întindem și revenim în poziția inițială. Ok. Ne așezăm pe izopren. Avem un picior în față așezat cu talpa lipită. Celălalt picior cu genunchiul îndoit sau așezat pe genunchi, iar partea plantară a tălpii se așează pe izopren. Așezăm palmele în shoulder, întindem bine, revenim. Încălzim și picioarele și revenim. Am întins, am revenit. Am întins, am revenit. Okay. Schimbăm și pe cealaltă parte. Întindem, revenim. Întindem, revenim. Am întins, am revenit. Bun. Ok. Așezăm genunchii, întindem brațele înainte, rămânem în poziție de relaxare. Ok. Ne așezăm pe lateralul izoprenului. Picioarele sunt întinse pe lângă corp, așezăm un braț în șold și numărăm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Facem 10 repetări pe piciorul drept, 10 repetări pe piciorul stâng. Ok, exercițiile sunt accesibile atât pentru copii cât și pentru părinți. Sau pot spune invers, atât pentru părinți cât și pentru copii.
Uitați, părinți, că și dumneavoastră puteți face. Ridicăm genunchiul, am întins, coborâm. Ridicăm, întindem, coborâm. Lucrăm mușchii abductori, prin întindere se încordează și quadricepsul, coapsa și coborâm. La fel, acest exercițiu facem 10 repetări pe piciorul drept, 10 repetări pe piciorul stâng. Ridicăm, întindem, revenim. Ok, bun. Aici facem în seturi, fiindcă lucrăm de o parte și de alta și facem undeva la 6 serii. Ok, acum așezăm, haideți să vă arăt invers, ca să vedeți poziția. Așezăm piciorul de sub noi în față, iar celălalt care vine peste, ușor înapoi. Picioarele, după cum vedeți, sunt într-un ușor unghi spre înainte. Stăm în sprijin pe antebraț, ridicăm bazinul și brațul vine sus. Coborâm pe dedesubt 1 și sus. 2. Rămânem în suspensie sau în poziție izometrică, bazinul se ridică, brațul merge pe sub corp și îl ridicăm. Ok. Facem 15 repetări. Tot așa lucrăm în seturi. Ok. Ridicăm, coborâm. Următorul exercițiu, stăm în sprijin pe antebraț. Din nou, piciorul de dedesubt se întinde, în față celălalt vine ușor înapoi. Așezăm brațul în șold și doar ridicăm bazinul. Ridicăm 1 și am revenit pe izopren. Putem să avem sprijin pe izopren, să nu rămânem în tensiune, ca să ne și odihnim. Și sus, revenim. 2, 3 și tot așa numărăm până la 15 și lucrăm în seturi. Un picior în față, celălalt în spate, sprijin pe antebraț, mâna în șold, ridicăm, revenim. 1, 2, 3 și numărăm până la 15. O să mut izoprenul ca să-l vedeți mai bine. Ok. După cum vedeți, eu am un material, poate să fie un băț, o carte, orice material aveți pe care îl puteți așeza pe picioare, trebuie să aibă o zonă plată. Ok. Așezăm materialul pe picioare, stăm în sprijin pe brațe, ridicăm genunchii, luăm materialul, întindem, îl așezăm, întindem. Luăm materialul, întindem, așezăm materialul, întindem. Bun. Repetăm, facem undeva la 20 de repetări, atât de 5 serii. Ok? După care, tot cu materialul, așezăm, ridicăm, încercăm să ținem în echilibru, tragem genunchii, întindem, ridicăm, întindem. Dacă vreți să dați un grad de dificultate, la fel, am întins, am luat materialul, brațele vin deasupra capului, așezăm materialul, brațele vin libere deasupra capului. Iar îl luăm și venim cu brațele deasupra capului. Ok, facem undeva la 20 de repetări, a câte 5 serii să lucrăm și forța abdomenului. Acesta a fost antrenamentul pe astăzi. Găsiți mobilitate, forță, stretching. E un antrenament accesibil pentru toată lumea. Sper să vă fi plăcut și să ne vedem cât mai curând. Aveți grijă de dumneavoastră și multă, multă sănătate!